Mă, fetița lui tata. Ce face fata lui tăticu? Vrem să pupăm? Pupăm? Hai, ia. Ia uite aici. Ia uite. Hai să facem noi acum. Ia uite fetița lui tata. E pupică? Hai vino aici la tine. Hai, uite aici la cutiuța ta. Acolo, fetița lui tata. Așa, așa. Gata, fetița lui tata. Gata, iubita. Uf. Am pupat fata lui tata. Am pupat fata lui tata. Lucky. Am pupat fata lui tata. Hai, spune tu lui tăticu. Așa, fetiță. Băbuța lui tăticu are 19 ani. Așa, spală-le buțele. Hai, arată-ne și nouă ochișori. Bravo. Ți-au dat și lacrimile de fericire. Hai, băbușor. Hai, prințesa lui tata. Hai, prințesa. Hai, vină. Hai, unde te întorci? Iar mâneți? Iar vrei să păpi? Iar vrei să păpi? Și fotbalul este fotbal.